Salutare tuturor și bine v-am găsit la primul episod de Minecraft. Astăzi o să vă arăt cum să faceți o mini locomotivă de tren foarte ușoară și simplă. Păi în primul rând vă trebuie niște scări din asta, mai trebuie din asta slaburi și slaburi. Așa, vă mai trebuie ceva ca să uniți cele două vagoanele de locomotivă, vă trebuie așa, și ceva ca și noi o să folosesc parțal. Deci, o să începeți cu șina, faceți cât de lungă vreți, cât de lungă vreți voi. Oh my god. Cât de lungă vreți voi, da? Mi-a spus asta. Așa. Acum punem șina. Știu să fac și alte trenuri, nu doar așa, dar o să fac videoclipuri de puțin scurt, pentru că este primul meu și bun. Punem roțile la locomotivă, așa. Acum puneți în față stairs. Așa, luăm slăburile și le punem aici. Locul liber, scuzați. Acum punem porțile. Și faceți aici câte vagoane vreți. Eu o să pun o pauză și o să revin când e gata trenul. Am revenit, ăsta este trenul meu și dacă v-a plăcut video, uitați să lăsați un like. Pa!